tot lumea și bine ați venit la un nou episod din seria noastră de LOL. Sunt alături de Bogdan, Alex și un prieten al nostru, Cătă, dar nu suntem încă pe Skype. Bă, nu cred, uite-te la viața lui ăla. La Aurel. Ce să mă duc să-i pun... Făcu o prostie. Sper să nu facă Cătă flame pe mine, dar e ok. Mamă, deja că nu moare. Bă, noroc că el știe Cătă ăsta să joace. Hai, că... Să dădui hook, dar dădui pe Taric. Și, practic, dădui degeaba. Alex e pe mult pentru că s-aude șobolanul lui. Chestia așa. E bune, dar și trebuie să-i scoți măcar roata aia de acolo din cușcă, să nu mai ai vorbesc serios. Cică hamster. Nu face și el Tot febră. șobolan, zic. Nu merg cum nu Dar face poate să producă. febră. Bă, nu poate să producă. Îi face curent electric în casă, ce-i? Mamă, ce hook-uri ratez. Las că măcar e obișnuită. Bă, da. Măcar știe să joace. 15 farm. Și ăla are 10. Și gata. Bă, nu ratez și... Mamă, gata. Dacă mai ratez un hook, fii atent, că acum spun mici că nu mai ratez hook. Bine. Mai ratez, da. Nu mai ratez așa. Data e dracu față în față cu el. Bine, nici chiar. Dar mă gândeam că o se duce încolo spre turetă și dădui hook-ul puțin mai spre turetă și el de fapt se duce spre bază noastră. Ok, știu că eu n-am iteme, dar abia acum observ și eu. Ce? N-am niciun item, trebuie să-i minionul. Ne lăsăm de LOL. Da, frumos. Mă, ce bun e Aureliu în solul ăsta. Mai bine nu-l lăsam pe la jungle. Că eu și suportul suntem... Mamă, cum ratai hook-ul ăsta. Mamă. Aoleu. E zolă. Aoleu. Mă, bate-l mă pe Taric, mă. Bravo, mă, că mă. Bă, nu cred, mă. Bă, pe Taric. Aoleu. Sugar, hai. Nu poate să se țină chiar așa, mă. Avea viața lău. Scăpară. Mamă, licorile lor cu tot. Ok, ăla acolo. Se duce, Riven. Ok, hai că mă băgai în fața lui, dar muri eu. Și el câștigă? Scăpă. Ok. Bă, cam bate ea, adică... Da. Nu că ne făcu Rengar ăsta un gang așa frumos. Ok, și Ciogat. Eu pot să stau cu ok, adică îl țin în turetă. Și să-i spun și dacă Mă frică că nu prea pot să-l ating, oricum, la level 6. Da, e ok, frumos, dar... Ce sper să văd ok. Mă, serios? Bă, fugi camera iară. Așa da, space. Mă, Ciogat ăsta ce mă enervează, frate. Dă-mă pe Taric ăsta, dă-mă. Bun, Bine, hai că păcărăm 2 kill-uri. Pe bun. Pe mid. Ok, ok. Ia uite Voi cum vă aici kill-uri. descurcați? Foarte bine până acum. Alex, are 0. Bă, dacă îi dau hook acum îl iau. Dacă îi dădeam Alex, hook-ul, dacă îl dădeam hook-ul, stai eu... turetă. Sau farmează mult, vezi că e Garen și bun. Dacă dădeam Nu hook-ul, lăsa să puteam să-l sprindă iau. Q-uri. Lasă să vorbesc cu Alex, că fidează. Să nu sprindă Q-urile alea, că Q-ul lui dă cel mai mult de aici. Eu zic așa, că am fost main.
Până am aflat de Darius. Oh. Îl faci slab pe Gheran. Gheran e campionul pe. Da, dar e de începători. Bă, ca mine așa merge. A, da. Oh, ce hook să tai, noi dau hook-ul printre ei, sunt aliniați unul lângă altul și dau hook-ul exact printre ei. Deci cum pot să fac asta? Nu știu nicio. Da, uite că se poate. Mai 4, 3, 2, 1. Iar arată-i hook-ul, mă las. Așa, să ne lăsăm acum așa frumos de lol. Bine, double kill. Bă, vine Jax. Jax. Bă. Trebuia să intrăm E că bine lua și asisturi, Alexe, știi? Câte asisturi ai? Ai un asist. Și pe mine mă lătare. E ok, face ceva bani. Mi se pare că 150 gold. Și noi pierdem bot, ca să spun așa. O altă problemă, știi? Ba nu, nu-l pierdeți. Mă, cumpără-ți warduri. Îți rogi un item care e degeaba. Începe wardurile și tu pe buții. Ardurile, fapele astea au ochiul albastru sau ochiul roșu? Albastru. Și așa nu prea le pui tu și tu vrei să-l faci pe roșu. Așa, și acum începi ăia, papuci, știi? Ce stare. Da, cred că fac dragonul. Dar totuși, ar fi bine să facă dragonul ca... Da, a făcut dragonul. Și mă duc eu acum și îl trag pe ciocat. Sper să-l trag. Ok, bă, vezi că vine ciocat. Adică e Yasuo ăsta. E pe acolo ciocat, vine la noi? Nu știu, bate pe Jackson. Bă, noi de vreo întâlnit, așa zice, ok. Nu era Choga, te cheamă altcumva. Cocmau. Bă, ok, și stai, ciocat care era? Choga e ăla care te aruncă în sus, e mare așa. Goanga aia sau cine băie. Da, gândacul. Gândac ciupit. Și l-ai gândat. Gândac. Și ăsta e gândac. Da, dar al nostru nu prea arată ca un gândac, înțelegi? Cam aici. Ok, unul mort. Hai că mor doi. Tari cu vieții! Bă, n-am ce să-i fac, n-am hook. Bă, Jax. Veni Jax. Dă-i în el, trage-l acum. Dă-i ultimata. Nu am, că... Atâta. Pana mea. Dă-i... Hai, că-l ia. Bun, triplu. Bă, cu triplu. Vreau să dau un hit în Taric să iau și o asist, da. Da, bă. Păi stai, de ce nu fac cu triplu? Pe putu doar 2. Pe Taric și pe Shax. Stai mă că ăla a scăpat, doamne, de idiot. Trebuie să fac eu bucii. Hai, Alexei, că uite, farmași mai bine decât el și uite, ai level mai mare. Și vezi că vine Rengar ăla, vezi că e fidat Rengar. Bagă-te pe el așa, 3-0 are. Da, prima dată când văzut eu așa, îmi dete ulta și eu sărin ei, ți gata. Dacă mor acum, e grav. Și uite că nu murim. Ce? Fuck. Vai 3. Fii atent. Da. 700 de meci la turetă, frate. Crezi că nu vine? Ok, să mă că vine la noi, cred. Dar ce vine Taric ăsta să trolează? Are smaral tare, e faină că skin-ul. Dar vine așa, știi, se bagă în noi. Păi vreau să văd asta, nu? Prea mulți minioni. Și pot să-l trag pe Taric, dar nu știu dacă e o idee bună.
Ce, să încerc să-l trag și pe Taric? Dacă îl tragi pe Taric, tu poți te duci, dai ultimata și eu pe Cocmau. Ok, pe Taric ăla puteam să-l trag de 100 de ori până acum, că stă în față. Trebuie să fie și Cocmau acolo și tu dai flash-ul. Uite, trage pe Cocmau, că poți. Oh, fuck. Ce naiba? Nu dă DSS. Hai spre mine. Vin. Ai ultimata. Da. Ah, o dădui și cine apucai. Făcură soldurifului așa, sunt nebuni. Hai că pe... Ma, nu-l bat, că e Aurel ăla. Dacă era doar cu ăsta, iar îi zic ciudat. Cum îl băteai. Mamă, ce damage îți dă. Mamă, ce scapași de chestia aia. Nu cred. Hai că scap, du-te, du-te, du-te. O face mare, nu! Fuck! Ce viață ai? Așa, bravo. Scutul meu. Bine. Bă, mă duc cu Calisa. Eu credeam că nu se reînvie, dar îl duceam pe acolo. Ok, sper să nu Gata, apuc am nici full atac. Bă, am eu 0-3, dar are Calista 4-3, deci ok. Eu am 6-2. Bine, nu e ok, că putea să aibă și mai mult, dar trebuie să eu prost. De ce îmi las farmă? Nu avem ce face. Ok, încerc să stau în față, că poate dăm de... Ce puțin de mergeam cu hit-ul, broschița asta. Sau crab, sau cum vreți să-i spuneți. M-am înfat, eu l-am cu pasiva acolo. Nu că știe că trebuie să joace ca lumea de carry. Așa, Bă! scuze, că nu drumesesc. Hai, stau cu cătă, că văd că veni Rengar și bateți. Bate și pe Cocmau. Te comau vieții. Ce flash își dete și n-am flash-ul, că-l trăgeam. Doar că nu dă și mie cheie, adică nu. Am 8-2. Îl trăsei pe Cogmao. Îi dădui și ulta. Așa, bun. Bă, ce explodă chestia asta? What the fuck, cât de damage poate să-mi dea? Știi că el după ce moare vine o fantomă Da, ceva. știu. Dă-te 400 de damage chestia aia, crezi că mor. Crezi? Uite-te la pe top. Îl bate Alex. Așa, trebuie. Hai să-l bateți. Că e și tu. Bă, ce face? Gata. De ce stai aici? Hai că e Dar nu vine să cred, are 12 pe. easy meciul. Bravo. Scapă, te rog. Nu că scăpai. Bă, Fuck, Alex! bă, ce face mă Alex? Și acum se duce și el și moare. Dă mă Tac, pinguri Alex! pe el. Dă doi. Stai că se duce Rengar și face double. Prins. Ba, nu știu. Ia uite-l, mă uitam eu acolo și îl bat bucătă ăștia. Ar bătut pe unul.
Hai că-l bat pe 2. Îl bate și pe ăsta. Hai, un hit. Hai, bun. Făcut double? Bă, vezi că moare. Ba nu. Ba nu, că zic că moare. Făcut double? Nu am văzut pe Taric. Doamne, mă uitam la Alex și nu-l ajutai pe cătă. Stai. Bă, fuck! Ce? Bă, ce are calculatorul meu? Ce zică? Da. Păi, Bă, n-apăsai și scria în continuu. Mi se blocase butonul apăsat. Și stătea... Mă rog. Nu mai contează. Contează că nu mai ai făcut deaduri. Și făcut și asisturi și că are 6-2. Hai că venim la tine. Scuze pentru SS. bă, cu amândoi. Hai că mă duc cu Kitmare. Bine. Hai că o ardesc pe aici prin jungle eu. Dacă tot luai și eu. Acum să le și folosim, știi. Bă, moare Rengar. Era sigur. Mă duc cu Kalista. De ce face jungle? E foarte bine să faci jungle. Ok. Mă scuzați dacă nu știu sigur dacă o să se vadă pe filmare, dar monitorul meu e praf. Și mi-apare chestia aia, știi că dacă nu apăs pe telecomandă, în 25 de secunde se închide monitorul. Dar oricum după poți să-l reaprinzi și easy. Ok, hai primul meu hook. Dă-i că te dai. Dă-i că te dai. Pleacă, acum. Au că nu mă prinde. Aveam flash-ul. Bun, double. Mă duc la bază. Sau să mai stau cu gata? Nu, nu de bază. Bă, măcar hai că fac și scor bun în meciul ăsta. Oh, ce te lua... Ah, de drăs render. Ok, aproape cel mai scurt match pe care l-am avut până acum. Și cam atât episodul de astăzi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like și Nu mai dacă zi vă papa. susțineți. Eu am fost Bogdan și ne vedem data viitoare. Bye bye! Bye bye. Mai spune